În liniștea unei erupții, care tocmai s-a stins, există o clipă aproape imposibil de surprins. O fracțiune de secundă în care materia nu mai este foc, dar nici piatră. Acolo apare obsidianul. Nu este nici cristal, nici rocă obișnuită. Și nu este doar o metaforă, este un fapt științific. Pentru că, spre deosebire de majoritatea rocilor, obsidianul nu are structură cristalină. Este de fapt sticlă, o sticlă vulcanică. Dar ca să înțelegem cum se formează, trebuie să ne întoarcem exact în momentul formării. Totul începe cu lava, dar această lavă nu este una oarecare. Obsidianul provine din lavă bogată în siliciu, uneori peste 70%. Această compoziție o face extrem de viscoasă. Nu curge ușor, nu se răspândește rapid. Se mișcă lent, aproape ca o pastă groasă. Asta înseamnă că, atunci când iese la suprafață, poate reține căldura mai mult timp. Dar paradoxul apare în momentul răcirii. În mod normal, când lava se răcește, atomii încep să se organizeze. Se aliniază modele repetitive și formează cristale. Acest proces poate dura zile, ani sau chiar mii de ani, în funcție de condiții. Așa se formează roci precum granitul sau bazaltul. Dar în cazul obsidianului, ceva întrerupe acest proces. Răcirea este atât de rapidă, uneori în câteva minute sau chiar secunde, încât atomii nu mai apucă să se organizeze. Nu există timp pentru ordine. Și atunci, structura rămâne blocată într-o stare haotică. Așa apare obsidianul. Nu pentru că a devenit piatră, ci pentru că nu a mai avut timp să devină. Din punct de vedere științific, această structură se numește structură amorfă. Asta înseamnă că atomii nu sunt aranjați într-un tipar regulat, ci într-o distribuție aleatorie, similară unui lichid, dar fără mișcare. De aceea, obsidianul este adesea descris ca un lichid înghețat. Nu este doar o imagine poetică. Este o aproximare reală a structurii sale. Această lipsă de organizare îi oferă proprietăți foarte diferite față de alte roci. De exemplu, modul în care se sparge. Majoritatea mineralelor au planuri de clivaj, zone unde ruptura urmează direcții precise. Obsidianul nu are așa ceva. Când se fracturează, o face concoidal, formând suprafețe curbe, netede, asemănătoare scoicilor. Rezultatul: margini extrem de fine. Atât de fine încât, în unele cazuri, lamele din obsidian pot avea o muchie mai subțire decât cele din oțel chirurgical. Au fost folosite chiar și în instrumente medicale experimentale, pentru incizii extrem de precise. Dar această precizie vine cu un cost. Obsidianul este fragil. Se sparge ușor, nu suportă bine șocurile și nu are rezistența mecanică a rocilor cristaline. Este din nou un paradox. Extrem de ascuțit, dar extrem de vulnerabil. Și paradoxul nu se oprește aici. Pentru că, deși pare solid și stabil, obsidianul nu este de fapt o formă finală. Din punct de vedere termodinamic, este instabil. Asta înseamnă că structura sa vrea să se reorganizeze. Atomii tind în mod natural, spre ordine, spre echilibru. Doar că acest proces este incredibil de lent. Se numește devitrificare. Pe măsură ce trece timpul, mii sau milioane de ani, obsidianul începe să se transforme. În interior apar cristale microscopice. Structura devine din ce în ce mai organizată. Luciul dispare treptat. Transparența se reduce. Materialul devine mai opac, mai granular. Cu alte cuvinte, obsidianul începe să devină roc în sensul clasic, ceea ce nu a fost la început. Această transformare este aproape imposibil de observat la scară umană. Este prea lentă, dar este inevitabilă. Și aici apare ideea cheie. Ceea ce numim obsidian nu este o stare finală. Este o etapă. O oprire bruscă într-un proces care, în mod normal, ar fi continuat. Dacă răcirea ar fi fost mai lentă, am fi avut o rocă cristalină. Dacă ar fi fost și mai rapidă, poate, nici nu s-ar fi format la fel. Și poate tocmai de aceea are acel aspect atât de aparte. Luciul adânc, uneori complet negru,
alteori cu reflexii verzui, maronii sau chiar irizații aurii. Aceste variații apar din incluziuni microscopice, bule de gaz sau urme de minerale, prinse în momentul răcirii. Fiecare bucată de obsidian este, în esență, o captură a unei erupții. Un fragment de timp, dar nu un timp stabil. Pentru că în adâncul structurii sale, procesul nu s-a încheiat niciodată complet. Doar a fost oprit. Iar asta schimbă tot. Pentru că, atunci când ții în mână un obsidian, nu ți doar o piatră, ci un moment care continuă lent să evolueze. Și atunci, întrebarea devine inevitabilă. Dacă obsidianul nu este cu adevărat stabil, dacă această formă este doar o etapă, oare ce devine el în timp? Dar transformarea obsidianului nu este doar o ipoteză teoretică. Acest proces a fost observat în natură. În anumite locuri de pe pământ, obsidianul începe deja să-și piardă luciul, să-și schimbe structura, să devină altceva. Asta înseamnă că piatra pe care o vedem astăzi nu este forma finală. În episodul următor vom merge mai departe în această poveste. Vom vedea ce se întâmplă cu obsidianul în timp, cum se modifică structura lui și ce roci apar din această transformare. Pentru că obsidianul nu este doar o sticlă vulcanică. Este o etapă dintr-un proces geologic mult mai mare. Iar povestea lui abia începe.